Amendat și fără mașină pentru că transporta lemne fără acte. Zilele trecute, polițiștii posturilor de poliție Ucea și Drăguș, aflați în executarea serviciului pe DN1 pe raza localității Ucea de Jos, au oprit pentru verificare o autoutilitară condusă de un bărbat de 42 de ani, care transporta material lemnos. În urma verificărilor, polițiștii au stabilit că bărbatul nu posedă documente privind proveniența materialului lemnos și nici documente de transport pentru acestea. Drept urmare, bărbatul a fost sancționat contravențional conform prevederilor legii numărul 171/2010 privind stabilirea și sancționarea contravențiilor silvice, cu o amendă în valoare de 5.000 de lei. Cantitatea de 2 metri cub material lemnos, esență stejar, carpen, mesteacăn, a fost confiscată și predată în custodia ocolului silvic Pădurile Făgărașului, iar autoutilitara a fost indisponibilizată în vederea confiscării, urmând a fi introdusă în camerele de corpuri delicte a IPJ Brașov.